încep o serie de înregistrări în care voi vorbi despre copii și felul în care aceștia sunt abuzați. Încep să fac dreptate copiilor, chiar și celor care acum sunt adulți. În acest parcurs al meu de un fel de terapeut, psiholog, ascultător, da? Multe mi-au auzit urechile și încep cu primul lucru la care trebuie să aveți atenție mare. Nu vă lăsați copiii să doarmă acasă, la nimeni, fie rudă, fie prieten apropiat, fie nimic. Și voi povesti despre cazul unei fetițe care avea maxim 10 ani, când soțul verișoarei a abuzat-o.